Astăzi trebuie să mă duc să îi plătesc asigurarea lui bunica meu și să vedem pe unde ne mai învârtim în această zi minunată. Uitați-vă și voi ce soare este afară. Doamne, cât de frumos e afară, în sfârșit! Mamă, ce cald e mașină, what the fuck? Bătut soarele pe ea. Hai să pornim căruța, o lăsăm un pic să se încălzească, mergem la drum. Și suntem pe drum, mergem acum să îi plătim lui bunicu asigurarea. Hai să vedem cât de repede putem ajunge. Bine, practic nu e prea mult de mers, e la Meridian, în sectorul 4, pentru cine știe. Plătim repede și vedem unde ne mai duce vântul. Bă, m-am gândit eu bine și ar trebui să-mi fac și o programare la tuns, mă, nenicule, că sunt urât rău de tot, așa netuns. Mai avem un pic și am ajuns. Fix acolo trebuie să ajungem. Mai avem efectiv semaforul ăsta nenorocit și gata, am ajuns. Hai să-i dăm bătaie. Gata, frumoșilor, am terminat aici la Meridian. Am plătit asigurarea lui bunicu. Deci niște fete de nota 1000, deci m-au ajutat. Aparent acum, ca să plătești această asigurare obligatorie, trebuie să prezinți buletinul persoanei care îi face asigurarea, dacă îi face asigurarea unei persoane. Și eu nu aveam buletinul lui bunicu și m-au ajutat, mi-au dat un număr de telefon în care să trimit poza ulterior după ce reușesc să fac rost de ea și am reușit să termin treaba, ceea ce mi se pare foarte, foarte tare. Să trăiți! Am avut și un domn foarte bun la pază aici care m-a ajutat. Deci pot să spun că numai experiențe foarte, foarte bune aici la Meridian. Deci chiar mă bucur că am reușit să scap de această grijă, fiindcă trebuia plătită. Și m-am și speriat când mi-au zis că am nevoie de buletinul lui. El nu stă departe, dar vă dați seama, după ce abia am găsit loc de parcare, trebuia să caut iar, după să mă duc până acolo. Mă rog, chestii de-astea. Dar din fericire am reușit să facem treabă și le mulțumesc foarte mult fetelor de la Meridian pentru tot ajutorul. Așa că acum cred că mergem spre casă să beau și o cafeluță, să vedem dacă îl prind pe tata. Era la benzinărie și punea niște gaze la mașina, cu care voi face și eu un mic car vlog în viitorul scurt care urmează. Așa că haideți să mergem ca vântul și ca fulgerul și ca tot ce mai vrem noi spre casă. Sincer să fiu, cred că acest daily vlog o să fie un pic cringiulescu așa, fiindcă este prima dată când filmez genul acesta de content. Dar cred că o să iasă ceva mișto și deja parcă mi-a intrat în sânge, adică îmi place, știi, e mișto rău de tot. Simt că mai sunt cu cineva în mașină și că pot să vorbesc eu și zic, mamă, e tare rău de tot. Trebuie să mă duc să mă și tund, fiindcă deja a început să-mi crească părul ăsta pe care nu-l mai am. Așa că hai repede să facem și o programare la tuns. Dream Tineretului, bună ziua! Bună, Mălin sunt. Aș vrea și eu să fac o programare la Alex, dacă se poate astăzi, dacă nu mâine. Da. Se poate astăzi? Da, la 4, 4 jumate, 5, 5 jumate, 6, 7. 7? 7. Perfect. Mălin, da? Da. Bine, dar și până la 7. Mulțumesc frumos, zi frumoasă. Zi bună. Gata, băi, frumoșilor, ne facem frumoși. Deci Alex Tunde e genial, o să vedeți ce face din capul ăsta al meu. Hai acum să mergem spre căsuță, să beau și eu o cafeluță și poate mănânc și eu ceva, că mi-e un pic fomiță. Și hai să vă dau și un POV de ăsta. Am încercat să fac așa un mic test de car vlog și se vede într-un fel, Doamne! Deci cum manageriază camera asta white balance-ul, deci mi se pare extraordinar. Și suntem acum în drum spre căsuță, dar cred că m-am repetat deja de 7000 de ori. Doamne, dar mă bucur extrem de mult că s-a mai încălzit afară. Au fost zile trecute niște temperaturi atât de joase, acum, nu știu, o săptămână au fost vreo 28 de grade sau ceva de genul. Și după s-au scăzut la 4 grade toată ziua. O, săracul câine, are piciorul amputat, săracul. Of. Și aici mereu se face coadă. Mereu e aglomerat aici la semaforul ăsta de la Mirador. Da, n-avem ce face. Și uite, joconuță nouă, este 2024. Arată decent, e mult mai lată într-adevăr. Dar, nu mă rupe așa. Parcă tot îmi place mai mult modelul ăsta pe care l-am eu. Și nu că l-am eu, dar mi se pare un pic mai agresiv. Și interiorul mi se pare
încă se ține bine 2018-le ăsta. Și oricum cât am vrut eu, spre exemplu, să am un infotainment, deci ca să înțelegeți, eu am venit de la o mașină care, bă frate, avea un casetofon care nici ăla nu mergea cum trebuie. Deci eu nu aveam muzică, dar puteam să ascult muzică. Când voiam să ascult și eu muzică, îmi păreau boxele de nu mai puteau. Doamne, era atât de cringe, dar mi-a plăcut atât de mult mașina aia. Și o să vă fac un videoclip special cu ea. V-am pregătit niște proiecte foarte frumoase. Acum, eu sper să vă placă. Și m-ar ajuta foarte mult dacă ați apăsat butonul ăla de like și un subscribe, să mărim comunitatea. Să vă fie și vouă milă de mine, da, și voi acolo un subscribe. Să facem aici o comunitate frumoasă, să facem videoclipuri frumoase. Ce faci, mă? Ce faci, mă? Ia vină încoa. Ia vină încoa. Vrei? Așa. Hai, 2 labe. Bravo, bravo. Prinde. Bravo. Hai să facem acum cafeluța. Foarte bună. Stăm acum și bem minunata cafeluță. Și ne punem din nou în mișcare. Haide! Frumoșilor, haideți să vă arăt ceva. O cremă din China, comandată de pe Temu, care cică restaurează pielea deteriorată a mașinii. Și haideți să-i facem o mică surpriză lui tata și să vă arăt și vouă. Suntem la mașina lui. Aceasta este, și aici sunt eu. O Toyota RAV4 din 2013 sau 12, nu mai știu, mamă, ce bine miroase aici. Am pus aici un scoci, da, ca să facem și noi ca în reclamele alea și să vă arăt cum funcționează această cremă. Așa, sper că mă văd bine. Deșurubăm această cremă și vine la pachet și cu un burețel. Și vom face ceva de genul. Punem aici cremă, dăm cu cremă pe burețel și haideți să vă arăt cum funcționează. Și hai dăm acum, după ce am dat cu această cremă, hai să vă arăt cum a lăsat tetier. Mișto rău de tot, vedeți ce zic? Adică uitați-vă și voi. Doamne, ce mișto e. Hai să-i dăm și pe tetiere și să-l ajutăm și pe tata un pic. Let's go! Da, băi frumoșilor, uitați-vă și voi ce lucește. Doamne, am dat și pe cotieră și pe scaun, pe tetieră. Ia uitați-vă și voi cât de mișto e crema aceasta. Chiar vă recomand 5 Champing crema de piele. Auzi, Dănuțule, ce zice crema aia? Senjangai o Benzelen, Benzelen. Mamă, mi-am dat și eu acum un pic prin mașină cu crema aia minune. Băi, este genială, chiar vă recomand să o cumpărați și voi. Deci este top rău de tot, își face treaba, își merită banii. N-am ce să mai zic. Cumpărați-o, nu e nimic sponsorizat. Cremuță Bințiling sponsorizează-mă. Hai să dăm mai departe. Încetinim un pic, că și aici este o groapă urâtă și ia să-i dăm și noi un kickdown. Bravo, fată! Mor pe ea. Îmi place maxim. Sper că ați auzit și voi sunetul ăla nenorocit pe care are. Doamne, ce-mi place!
Gata, băi frumoșilor, acum ce am scăpat și de la tuns, uitați cum a făcut fratele nostru Alex, sper că vedeți ceva, am băgat aici super night mod, tralala, chestii de-astea. Băi, eu sunt extrem de încântat, m-a schimbat complet, e cel mai tare, veniți aici la salon. Uite acolo la Dream Tineretului, sunt cei mai buni, dacă vreți să vă faceți o tunsoare, un machiaje, toate cele, le au pe toate. Așa că îi mulțumesc din suflet lui fratele Alex și hai să luăm ușor spre cașă.